Ziua, sunt George Badiu. Astăzi sunt în fața Consiliului Concurenței în București. Am venit să depun o plângere împotriva PSD și PNL, deoarece conivența acestor două partide a dat naștere unei coaliții monstruoase care modifică inclusiv legislația românească pentru a-și asigura o poziție dominantă în fața alegătorilor, pentru a induce în eroare opinia publică. Solicităm prin această sesizare ca instituțiile statului, în speță Consiliul Concurenței, să procedeze în mod legal și cât mai urgent să ia măsuri de sancționare drastică a abuzurilor comise de coaliția monstruoasă PSD-PNL. Am depus sesizarea la registratura oficiului Registrului Concurenței. Așteptăm să vedem ce măsuri se vor lua de această instituție, pentru că noi știm foarte bine că decidenții din instituțiile importante ale statului român sunt numiți pe criterii politice și șansele de rezolvare a sesizărilor făcute de partidele din opoziție sunt extrem de mici, dacă nu cumva chiar nule.